și prieteni emisiunea în comunitate, vă salută Răzvan Ursuleanu. Astăzi vom sta de vorbă cu domnul Bogdan Ghebaur, dânsul este purtător de cuvânt al inspectorului general al Poliției Române. Dar înainte de a începe, așa cum procedez de fiecare dată, înainte de a începe discuția cu domnia sa, vreau să vă spun că venind spre radio, așa fac mereu, venind spre radio, mă gândesc la tot felul de lucruri, de cele mai multe ori legate de emisiunea care urmează. Și mă gândeam că noi avem o problemă structurală, nu știu dacă în toată lumea așa, dar la noi românii cu siguranță. Generalizarea. Deci am auzit de nenumărate ori discuția și vreau să vă spun, recunosc aici, e o mărturisire, că și mie mi s-a întâmplat să fac acest lucru, să generalizez. Dacă, de exemplu, un doctor sau 10 doctori o comit, fac o greșeală catastrofală, mai ales dacă devine și publică, evident că toată lumea o să înceapă să spună, uite, domnule, și doctorii ăștia. La fel se întâmplă și cu preoții, la fel se întâmplă și cu șoferii de taxi, la fel se întâmplă practic cu toate breslele. Evident și cu poliția. Mie nu mi se pare, cred că e o greșeală din nou structurală, o avem în noi, e foarte greu să ne debarasăm de astfel de greșeală, pentru că e absurd. E ca și cum, de exemplu, vine un zugrav la tine acasă, îți face praf casa, după care tu niciodată în viața ta nu mai renovezi, că zugravii ăștia sunt așa cum sunt. Deci, generalizarea în sine cred că este o molimă, nu chiar pandemie, dar o molimă de care fiecare, nu în cadrul instituționalizat, dar fiecare la casă trebuie cumva să găsească o formă și să scape de ea. Domnule Ghebaur, bine ați venit în emisiune. Bine v-am găsit, bună ziua dumneavoastră și spectatorilor dumneavoastră, ascultătorilor dumneavoastră. Bănuiesc că ați observat și dumneavoastră acest lucru de-a lungul timpului, ideea aceasta extrem de simplă, e foarte confortabil să generalizezi și să, după care să pleci din discuție, arunci anatema, după care îți vezi de ale tale. Dar ideea în sine este că fiecare, orice exemplu negativ, el este prezentat sub formă de știre la televizor, analizat, eventual, într-un cadru juridic și așa mai departe. Generalizarea este fără sens, pentru că orice stat de drept are nevoie de poliție, de doctori, de taximetriști, de zugravi, de toate breslele, altfel nu funcționează. Ele sunt obligatorii pentru orice stat care continuă să dorească să trăiască. Asta așa am făcut ca o introducere, dar bănuiesc că și dumneavoastră ați observat strict legat de poliție acest lucru de-a lungul timpului. Într-adevăr, știrile negative sunt foarte ușor de prezentat și aruncă de cele mai multe ori o pată neagră asupra unei instituții. Aici, dacă am luat absolut orice statistică, să zicem, din 98% din polițiști își fac treaba și dacă cei 2% nu și-o fac, reușesc de multe ori să acopere restul muncii celorlalți colegi, dar tocmai am avut bilanțul săptămâna trecută, pe anul 2020, și este aproape al 10-lea an în care noi avem scăderi la criminalitatea sesizată de aproape 12%. Dacă vorbim și de violența stradală, deci faptele stradale, aici că ne referim la tâlhării, la furturi din societăți comerciale, iarăși avem o scădere de 14%. Dacă nu și-ar fi făcut treaba polițiștii, nu cred că mai aveam astfel de cifre. Corect. Și mai e un lucru pe care, dacă îmi permiteți, îl adaug pentru ascultători. Dacă aceste statistici pe care le-am studiat și eu, și nu acum, că urma să stau de vorbă cu dumneavoastră, ci și de-a lungul anilor trecuți, dacă ar fi fost niște statistici strict legate de perioada pandemiei, ai fi putut găsi o explicație cum că lumea a stat în casă, deci n-a mai ieșit afară să fie tâlhărită. Dar statisticile acestea sunt valabile pentru ultimii ani destul de mulți, că nu există nicio pandemie. Și oamenii ieșeau afară și, într-adevăr, infracționalitatea a scăzut. Statistic. Acestea sunt niște cifre care, în mod evident, pot fi verificate de oricine. Dacă îmi permiteți, domnule Ghebaur, aș dori să atingem pe parcursul emisiunii 4 puncte importante. Da, firește că discuția va avea și, era spun, daune colaterale. Și discuții, se va duce și în discuții secundare, dar care și ele au importanța lor. Vreau să vă întreb, în această perioadă, e o chestiune specifică, toate statele lumii s-au confruntat pentru prima oară cu astfel de situație. Și în ceea ce privește infracționalitatea, au existat oscilații la care nu s-ar fi gândit nimeni. Unele au scăzut dramatic, dramatic în sensul bun al cuvântului, dar au crescut alte forme de infracționalitate. Cum ar fi, de exemplu, cea online, pentru că oamenii au stat acasă și de plictiseală poate sau din răutate, sau cu un scop într-adevăr malefic, au făcut o fel de lucruri ilegale pe internet. Dar vreau să vă întreb acest lucru, am dat un exemplu. În această perioadă pandemică,
Ce tip de infracțiuni au crescut ca frecvență și care de asemenea au scăzut? Dacă vorbim de infracțiuni care au scăzut, ne e foarte ușor să vorbim de accidentele rutiere, de conducerile sub influența alcoolului, pentru că au fost impuse limite de circulație. Vă spuneam mai devreme și de infracționalitatea sesizată și de cea cu violență, adică tâlcăriile, cele care erau făcute în plină stradă sau în mijloace de transport în comun. După cum spuneați, într-adevăr, poate fi și meritul pandemiei și a restricțiilor impuse, dar și activitatea de prevenire a polițiștilor desfășurată în această perioadă, nu doar pentru a preveni astfel de infracțiuni, ci și pentru asigurarea respectării normelor pentru prevenirea răspândirii COVID-19. Că vorbim de patrulele de poliție, de punctele fixe instituite în orașe, la intrările din orașe, și mai ales că toată activitatea s-a desfășurat în mod unitar alături de celelalte structuri ale Ministerului Afacerilor Interne, că vorbim de jandarmi și de pompieri, a fost și poliția locală cooptată, iar pe perioada stării de urgență, după cum vă bine aduceți aminte, au participat și forțe ale Ministerului Apărării Naționale, ale Armatei Române. Și infracțiunile care au crescut ca frecvență, doar cele online în principal sau au fost și alte tipuri? Au mai fost înregistrate la începutul pandemiei, pe perioada stării de urgență, când majoritatea oamenilor au fost nevoiți să rămână în locuințe, au fost înregistrate creșteri la violența familială. Vorbim aici, nu sunt creșteri neapărat foarte mari, dar au fost înregistrate în general creșteri pe acest segment, odată cu apariția unui instrument foarte, foarte util și necesar oamenilor care se află în astfel de situații în urmă cu un an, și aici vorbim de Ordinul de Protecție Provizoriu, pe care polițiștii îl pot emite atunci când au o sesizare de violență domestică. Vorbim de creșteri, da, dar vorbim și de măsuri luate cu această ocazie, adică dacă a fost înregistrată o faptă de violență în familie, soț, soție, concubin sau alți membri, vorbim și de un ordin de protecție emis, vorbim de persoane care au fost scoase din acel mediu, fie s-au luat măsuri preventive asupra agresorilor sau, în funcție de alte situații, persoanele aflate în stări de pericol au putut fi internate în instituții care le-a putut oferi sprijin pentru perioada următoare. Acum, aceste statistici, mă uitam, sunt cam aceleași, să știți, în cam toate țările lumii, sau, mă rog, cele care raportează cifre corecte, în sensul în care, în mod evident, violența la domiciliu a crescut. Și nu doar violența la domiciliu, ci și rata divorțurilor. Cumva, ca să fiu cinic, dacă îmi permiteți, dragi prieteni, acest lucru, pandemia asta, din punctul ăsta de vedere, a cam clarificat lucrurile în fiecare familie. Da, sună de-a dreptul cinic, dar nu cred că e departe de adevăr această afirmație. Pentru că foarte multe familii funcționau, cum să spunem, într-o anumită inerție. Soții se vedeau extrem de rar, pentru că unul avea serviciu dimineața și unul seara și așa mai departe. Stând amândoi acasă, așa cum și-au jurat la început, să fie mereu împreună, lucrurile cumva s-au clarificat. Iată, din păcate au fost și cazurile extreme în care s-a ajuns la violență, dar foarte mulți au divorțat. Eu nu spun că e bine, nu spun nici că e rău. Cred că pur și simplu a fost o rearanjare a lucrurilor, din păcate, în urma unei catastrofe mondiale, această pandemie. Că tot vorbim de internet, domnule Ghebaur, vreau să vă întreb pentru omul de rând, deci cel care nu are abilități nemaipomenite în a utiliza un calculator, nu știe să facă programare, dar știe să utilizeze internetul, știe să folosească un motor de căutare, să intre pe site-uri, să caște gura, nu neapărat să facă rău sau să comenteze. Toți acești oameni ar putea fi victime, ar putea deveni victime, pentru că în lume există foarte mulți care găsesc tot felul de forme de infracționalitate online. Încearcă să-ți afle numărul de card, încearcă să afle o mulțime de informații despre tine, la modul general, pe care să le folosească.
într-un scop evident ilegal. Și vreau să vă rog câteva recomandări pentru utilizatorul normal de calculator, mai ales în această perioadă în care foarte mulți stau acasă și intră pe tot felul de site-uri. Pentru cei care în această perioadă au ales să-și facă cumpărăturile în mediul online, primul sfat pe care îl considerăm noi a fi cel mai util pentru a preveni o situație de fraudă ar fi ca în momentul în care plasează o comandă să fie cu plată ramburs. Adică să plătească în momentul în care ajunge coletul, este verificat de către beneficiar, atunci să facă și plata cu cardul sau cash, cum dorește. În momentul în care sunt solicitate, intră pe un site, sunt solicitate mai multe date decât cele necesare, date de pe card, numele, prenumele, precum și CNP-ul, datele personale ale persoanelor, atunci ar trebui să ne punem un semn de întrebare și să nu mergem mai departe cu tranzacția. Dacă mai vorbim de site-uri care sunt prost realizate, care nu au un istoric, nu au date de contact la care putem face o sesizare, iarăși ar fi cel mai util să renunțăm la a intra într-o relație de comerț cu astfel de site. Mai sunt și persoane rău intenționate care, să zicem, copiază numele unui site, poate introduce o literă în plus, poate introduce un punct în plus pentru a induce în eroare cumpărătorul. Să fie foarte atenți în momentul în care accesează astfel de site-uri. Iar pentru a fi siguri că suntem pe un site verificat, în partea stânga sus a paginii web avem o iconiță cu un mic lacăt. Asta ne spune că suntem pe un site securizat și verificat și putem să îl accesăm cu încredere. Am observat un lucru, nu mi l-a spus nimeni, dar am observat de câte ori sau de cele mai multe ori când sunt astfel de site-uri dubioase și tu deschizi mail-ul, într-adevăr o literă în minus sau în plus și tu ai impresia că e o firmă serioasă când de fapt e o făcătură, dacă încerci să dai click în partea de jos, unde sunt toți acei termeni de confidențialitate și așa mai departe, vei observa că nu există niciun fel de link, adică sunt trecute pur și simplu acolo. Nu există o infrastructură, pentru că site-ul în sine este fals. Dar e bine că ați dat și exemplul acesta cu lăcățelul, pentru că sunt forme de protecție primare și de multe ori te salvează. N-aș vrea să lăsăm chiar la urma emisiunii acest subiect care este extrem de important legat de protestele poliției și vreau să vă întreb pur și simplu, în urma tuturor lucrurilor care s-au întâmplat până în acest moment în care noi discutăm, cum se prezintă situația? Vorbim de un an dificil prin care cu toții am fost nevoiți să trecem. Vorbim de polițiști care au fost nevoiți să fie la datorie ca de fiecare dată 24 de ore din 24. Într-adevăr, toate demersurile făcute de polițiști au fost pentru siguranța cetățeanului, a societății și mai ales pentru sănătatea lor. Din ce am putea spune noi este că ne-am făcut datoria cu privire la ce a însemnat respectarea normelor pentru prevenirea SARS-CoV-2. Aici, dacă am avut situații care ne-au fost semnalate prin intermediul internetului și poliția a demonstrat de fiecare dată că poate interveni cu aceeași forță pentru a opri astfel de evenimente. Fie că am intervenit noi pentru a opri evenimente private, petreceri, nunți, botezuri care erau interzise și au fost transmise informații cu privire la aceste rezultate către publică abia după ce le-am realizat. Iar în continuare, polițiștii vor fi la datorie și cel puțin până nu vor fi în siguranță toți cetățenii, până nu va fi prevenit acest fenomen, să trecem cu bine peste, polițiștii vor fi întotdeauna la datorie. Dizi de dimineață, înainte să vin spre radio să mă gândesc la ce se va întâmpla în emisiune, stăteam, dizi de dimineață, mă rog, dimineața mea, nu chiar la 6 dimineața, stăteam de vorbă la telefon cu un prieten și m-a întrebat cine vine în emisiunea de astăzi și am spus că va fi Bogdan Ghebaur, purtătorul de cuvânt de la Direcția Generală de Poliție. Și el îmi spune, păi, da, te legi și tu de el, nu?
Zic, stai, în ce sens? Păi zice, adică să vii și tu cu chestii mai grele, așa, cu... Zic, băi, vezi că eu vorbesc frumos cu toată lumea și, în general, nu are nici fel de importanță cine este prezent în emisiune. Cadrul în sine trebuie să fie extrem de interesant. Sămânța de scandal să nu existe niciodată, pe cât pot și eu. Și la ascultător, pentru că este în cei mai important, să ajungă informația propriu-zisă. Și bine, nu i-am spus așa, că așa sunt oficial, asta spun acum la radio. Am zis, nu, că nu fac așa, ce urmă leg de oameni. Și s-a uitat, adică simțeam așa la telefon că e, da, bine, vine unul de la poliție, nu zici nimic. Și tot așa veniți spre radio, mă gândeam, bine, domnule, să spun ceva domnului Ghebor, ceva, un reproș, ceva, dar nu, e prima oară când vorbim. Aș putea găsi totuși un lucru care e mai mult o chestiune tehnică. În această perioadă pandemică, de fiecare dată când apăreau zilnic informații oficiale legate de numărul de cazuri de COVID în fiecare zi și așa mai departe, câte persoane sunt internate la ATI, câți au decedat din păcate, deci informațiile pe care le auzim în fiecare zi, era și un purtător de cuvânt al poliției care spune astăzi au fost aplicate un anumit număr de amenzi pentru că nu s-au respectat regulile și așa mai departe. Deci informații din punctul meu de vedere extrem de necesare. În același timp însă nu s-a întâmplat de multă vreme să văd un polițist la televizor care să vină să spună, să dea cifre legate de infracționalitate. Sincer, asta din punctul de vedere al cetățeanului obișnuit, m-aș bucura în fiecare zi să apară cineva de la poliție, poate într-un cadru organizat, nu știu, 3-4 minute într-o rubrică undeva și să spună astăzi au fost prinși atâția șuți din tramvai sau spărgători de case și așa mai departe. Adică informațiile primite de la poliție legate de încălcarea regulilor în timpul pandemiei au fost mai mult decât necesare și binevenite. Dacă îmi permiteți, ca la un joc de cărți, aș plusa totuși cu rugămintea pe viitor tipul acesta de informații, că vorbeam de generalizare, aici e bine să fie generalizate, să fie generalizat, nu numai la chestiune strict legate de COVID, ci și în general la orice tip de infracțiuni. E, am găsit ceva. Ce ziceți de gândul meu către dumneavoastră? Această modalitate de mediatizare a activităților poliției române a existat, cel puțin până la începerea pandemiei. Exista un buletin informativ zilnic care conținea exact aceste aspecte. Persoane prinse în flagrant, permise de conducere reținute, conduceri sub influență, tâlhării, tot ce vorbim de infracționalitate. Doar că în momentul în care a fost instituită starea de urgență, starea de alertă, aceste... A devenit prioritară. Au devenit prioritare și oarecum înainte am fi putut urmări un tipar. Dacă urmăream, vorbim înainte de starea de urgență și de pandemie, dacă înainte puteam urmări un tipar, un trend descendent de la zi la zi sau de la săptămână la săptămână, acum nu ar mai fi avut neapărat aceeași relevanță. Dar cu siguranță vom reveni și la această practică. Îmi spunea Cristina Toma, unul dintre producătorii emisiunii, să nu care cumva să uit să discutăm puțin despre, mi se pare o realizare extraordinară. Acest traficant de droguri din Mexic și capturat de poliția română, omul era dat evident în urmărire internațională și pentru mine a fost o surpriză de ce a ales el să treacă pe, nu prea, de obicei nu-i ruta de scăpare a traficanților de droguri din acea zonă. Cum de ales să vină aici, adică chiar credea că scapă sau că e mai greu de prins. Și vreau să vă întreb dacă poliția română, aici din nou să generalizez, la noi rutele acestea pe care le folosesc de regulă infractorii care încearcă să scape de urmărirea generală internațională, sunt rute desfolosite sau în mod accidental ajunge câte unul și pe la noi și evident este prins? Nu putem vorbi de mod accidental. Fiecare persoană care încearcă să fugă de lege până la urmă va merge la cineva sau cum a fost cazul de față, merge la cineva pe care cunoaște și poate să fie cât mai departe de locul de care fuge. De cele mai multe ori, persoanele urmărite de lege aleg să fugă în colțul opus al globului, cu speranța că vor scăpa. Dar aici aș vrea să punctez că este foarte importantă colaborarea
și cooperarea polițienească internațională, care cel puțin funcționează la nivel, atât la nivel european, cât și la nivel internațional. Au fost situații pe care le-am mai prezentat când am depistat persoane urmărite la noi în țară și le-am predat autorităților ce le căutau, fie am adus în țară persoane căutate de către noi și au fost descoperite pe teritoriul altor țări. Și aici vorbim de activități desfășurate în mod curent și în mod consistent. Nu vorbim doar de situații punctuale. Fie că vorbim de mandate europene de arestare, fie că vorbim de mandate de executare a pedepsei cu închisoarea. Ele fiind, existând o bază de date la nivel european și internațional, facilitează foarte, foarte mult predarea acestor personaje între state. Apropo de ce spuneam mai devreme, generalizarea aceasta care se face de multe ori într-un sens negativ, suntem în februarie, nu martie, aprilie, mai, iunie. Pe 2 iunie se împlinesc 2 ani de când a murit Cristiana Mariei, dacă mai țineți minte, polițistul acela care a fost împușcat mortal în misiune. Și mă amintesc cum a fost mediatizat cazul. A fost mediatizat, evident. Au fost folosite pistoale, era vorba de poliție, era vorba de un interlop. Cazul a fost mediatizat. N-avea cum să lipsească televiziune de la așa ceva. În același timp însă, mie mi s-a părut că s-a vorbit foarte puțin despre polițistul în sine. Despre Cristiana Mariei. Dom'le, omul a fost omorât în misiune. Deci el își făcea datorie. Apropo, nu putem să generalizăm și așa? Deci omul ăsta a fost omorât în misiune. Încercând să prindă, și nu o misiune de urmărire pe stradă a celor care depășesc viteza cu 10 km. Nu. Urmărea un infractor periculos și înarmat. Și infractorul periculos și înarmat l-a împușcat mortal pe Cristiana Mariei. Și mă gândeam că prin toate aceste lucruri pe care le deținem în minte, toate aceste informații extrem de importante în fiecare zi, le luăm de pe Facebook și în altă parte, poate ar fi bine să nu pierdem pe parcurs lucrurile acestea care sunt extrem de onorabile pentru meseria de polițist, la fel de bine când un medic face un lucru uluitor, o operație fantastică, o premieră pentru România. Lucrul acesta, din nou, ar trebui ținut minte. Dar, din păcate, încă nu avem darul ăsta sau harul acesta de a memora pe termen lung și faptele acestea efectiv de vitejie. Am vrut să spun, dacă îmi permiteți, să reamintesc acest nume, pentru că de multe ori se spune un polițist împușcat în timpul exercițiului funcțiunii de către interlopul Cutare, după care vedem poza interlopului, câți ani avea, ce a făcut el, ce antecedente penale are și criminalul este băgat în față și arătat tuturor și lumea reține cine a fost criminalul. Și despre polițist se uită și numele lui, măcar numele lui să fie ținut minte, așa că am simțit nevoia în discuția noastră să reamintesc că se vor împlini 2 ani, o să mai spun, dacă îmi permiteți. Așa, să ne întoarcem la discuția noastră. Vă reamintesc, dragi prieteni, îmi cer scuze pentru că iată e jumătatea emisiunii, sau să vă spun dacă ați venit puțin mai târziu, stăm de vorbă cu domnul Bogdan Ghebaur, dânsul este purtător de cuvânt de la Direcția Generală de Poliție. Acum, pentru perioada următoare, pentru cât a mai rămas, mare parte din anul 2021, mai sunt 4 zile de iarnă, oficial începe primăvara. Nu știm exact care va fi scenariul legat de pandemie. Sperăm cu toții că numărul de cazuri o să crească, situația o să se relaxeze și așa mai departe. Dar nu știm. Și vreau să vă întreb, aveți deja făcute planuri pentru orice tip de situație posibilă sau previzibilă, poate să fie pandemie și lockdown în continuare, ceea ce înseamnă foarte mulți polițiști din nou pe stradă, sau poate nu și ne întoarcem relativ în normal. Deci s-au făcut planuri de bătaie pentru toate aceste scenarii probabile sau posibile? Nu aș putea să mă pronunț eu, cel puțin din partea instituției, cu privire la numărul de persoane infectate sau de scenarii viitoare. Tot ce putem spune e că atunci când au existat prevederi legale care au fost date, că vorbim de ordonanțe de urgențe, că vorbim de ordin al ministrului care erau emise pe perioada stării de urgență, tot ce a însemnat în acea perioadă a fost ca polițiștii din acele articole care erau
prevăzute în acea normă legală, a însemnat ca polițiștii să le poată interpreta în teren. Și vorbim de măsuri clare luate odată ce ține de prevederile legale prevăzute în acele norme legale și, pe de altă parte, și respectarea normelor polițienești de intervenție. În toată această perioadă, polițiștii au trebuit să se adapteze și să îmbine ambele situații. Așa că și pe viitor, în funcție de orice scenariu, polițiștii vor trebui să-și adapteze odată munca de poliție și, pe de altă parte, noile prevederi care vor fi instituite. Vorbeam să existe vă o rog. Organizare între cele două. Vorbeam puțin mai devreme despre infracționalitatea în creștere în toată lumea, infracționalitatea de pe internet. Și la nivel european, să spunem, multe țări, nu cele mai multe, multe țări au investit foarte mult într-un sistem de protecție și de supraveghere în care, evident, sunt implicați foarte mulți polițiști. Deci a apărut un nou tip de infracționalitate și atunci, în mod evident, și un nou tip de infractori și atunci, în mod evident, este necesar să se găsească un număr din ce în ce mai mare de polițiști specializați în acest lucru. Nici o țară n-a avut. Dar fiecare, la cum a putut să facă, a început efectiv să producă. Și vreau să vă întreb, la noi, în acest domeniu strict al urmăririi infracționalității pe internet, aveți suficienți oameni care să se ocupe sau ar fi necesară o creștere substanțială a numărului lor? Cel puțin din partea Poliției Române există structură specializată care desfășoară activități pentru combaterea acestui fenomen. Vorbim de structurile de combaterea criminalității organizate și aici vorbim de un serviciu aparte de combatere a criminalității informatice. Există o astfel de structură atât la nivel central cât și la nivelul fiecărui județ. Vorbim doar de polițiștii care acționează pentru prinderea persoanelor care desfășoară astfel de activități. Pe de altă parte, există și o latură preventivă în astfel de situații care a fost preluată de către structurile Poliției Române de prevenire. La fel cu organizarea atât la nivel central cât și la nivelul teritoriului. Dacă anul acesta poate n-am mai fost nevoit să desfășurăm ample campanii de prevenire a tâlhăriilor pentru că oamenii nu au mai ieșit atât de mult pe străzi, nu au mai fost atât de expuși, polițiștii au putut să-și desfășoare activitatea, să se plieze și să-și mute activitatea de prevenire în mediul online. Au fost necesare niște pregătiri speciale? Bine, e adevărat că toată lumea se pricepe la internet, dar ca să depisteze astfel de infracțiuni pentru așa ceva, ar trebui o pregătire suplimentară pentru orice fel de polițist, care poate să exceleze în alte domenii, dar aici este totuși un teritoriu nou. La fel a fost și pentru infractori, la fel este și pentru victime și, în mod evident, și pentru polițiști. Adică au existat specializări pentru acest nou tip de urmărire? Astfel de pregătire se face încă de pe băncile Academiei de Poliție. Există clase speciale de combatere a criminalității organizate și mai departe se specializează în combaterea criminalității informatice. Deci o pregătire există încă din școală. Mai departe, suntem polițiști și trebuie să ne adaptăm mereu la noile moduri de operare. Hoții de cele mai multe ori sunt inventivi. Și noi trebuie să ținem pasul odată cu ei, să ținem pasul odată cu tehnologia, pentru că ea este cea care o ia de cele mai multe ori înainte. Dar aș vrea să cred că rezultatele pe care le-am avut în ultima perioadă vorbesc de la sine, cel puțin de către cei de la combaterea criminalității informatice. În toate structurile polițienești europene și nu numai europene, România în acest moment cum se prezintă? Dumneavoastră spuneați, și am reținut acest lucru puțin mai devreme, că există evident o bază de date internațională și România beneficiază, la fel ca multe alte țări, de această bază de date. Adică poate verifica oricând un anumit lucru, ceea ce e foarte bine. Nu este însă suficient, pentru că de multe ori volumul de informații este foarte mare, este bine ca o țară care are o problemă cu un urmărit internațional
să le anunțe pe celelalte că lucrul acesta este prioritar, nu să stea să caute, să dea peste cazul în sine. Și vreau să vă întreb acest lucru, cum stăm la nivel european și mondial? Poliția română este permanent, îi se aduce permanent la cunoștință ori de câte ori există o problemă în această internațională? Da, într-adevăr, poliția română face parte, este alături de celelalte poliții europene, în permanentă colaborare cu Europol și Interpol. Există comunicări permanente între noi și celelalte state europene sau internaționale, precum și cu instituțiile anterior menționate de către mine. În urmă cu, înainte de pandemie, vedeam prin, mi-a plăcut foarte mult, nu știu, m-am reîntors așa la copilărie, vedeam prin, acum vreo 2 ani, prin metrouri, toată puse chiar și într-o piață, anunțuri prin care tinerii erau invitați să se alăture armatei române. Și erau exact ca pe vremuri, dar foarte frumos făcute, să urmeze o carieră militară. Unii poate au făcut acest lucru. Evident au venit și anunțuri din partea poliției. Poliția română, dar numai poliția română, foarte multe domenii de activitate au spus că mai au nevoie de personal suplimentar. Mai ales că au și plecat foarte mulți, populația a scăzut și așa mai departe. Și vreau să vă întreb dincolo de această introducere, dacă n-am fi la radio acum, deci în cadrul, să spunem, relativ oficial, și eu aș avea 8 ani, bine, cu mintea poate nu-s departe, dar se presupune că i-aș avea și fizic. Și v-aș întreba, domnule Ghebaur, sau nenea Ghebaur, eu aș vrea să mă fac polițist, dar puteți să-mi spuneți de ce ar fi bine să mă fac polițist și să nu mă fac altceva? Că eu aș vrea să mă fac și astronaut, multe aș vrea să mă fac, astronaut și așa mai departe. Adică de ce să mă fac polițist în România și să nu urmez o altă carieră? Dar nu în mod oficial, așa ca de la adult la copil. Ce ați răspunde? Aș spune că e cea mai bună alegere pe care am făcut-o. Aș vrea să cred că încă de mic simțeam nevoia de... sau de fapt aveam un simț al dreptății. Atunci când vedeam că se întâmplă o nedreptate, să intervin într-un fel să calmez spiritele sau să fac dreptate cuiva sau să opresc pe cineva din a face rău altcuiva. Și acest lucru se întâmplă, cel puțin în perioada cât am lucrat și în operativ, aș putea spune că am avut o împlinire în momentul în care, vă dau un exemplu, au fost mai multe percheziții, au fost făcute cu o zi înainte de Crăciun la foți din locuințe. Și am ancărat de la cei foți cam două camioane cu bunuri, de toate, absolut toate felurile, și să chemi părțile vătămate cu o zi înainte de Crăciun să-și recunoască bunurile și să-și le ia acasă. Adică am fost un fel de Moș Crăciun și să vezi cum oamenii îți mulțumesc și pleacă fericiți că ai reușit să-i ajuți. Să știți că mi s-a întâmplat și mie un astfel de lucru, a fost o mare bucurie. Bine, nu a mea în mod direct, a tatălui meu, Dumnezeu să ierte, că era colecționar de timbre. Și într-o zi, fiind plecat în, nu știu, în delegație sau într-o călătorie, au venit hoții, au spart casa și au luat timbrele. Erau unele, erau valoroase, dar nu extrem de valoroase, dar erau colecția lui de o viață. Deci câteva, vreo 30 de clasoare, au venit la, probabil la pont sau cine știe. Și a fost extrem de mâhnit. Eu care vreau timbrele lui, am fost la fel de mâhnit. Și vreau să vă spun că au trecut, a venit poliția, deci au, după amprente, deci au făcut exact ce face poliția în acele moment. După care taică-mi și-a luat speranța, iar eu am și uitat. Și vreau să vă spun că după vreo 4 sau 5 ani, atenție, după 4, deci dosarul a rămas deschis. Și cineva acolo din poliție n-a uitat sau l-avea în lucru, în studiu, nu l-a închis și l-a pus în sertar. Deci după, cred că aproape 5 ani, a primit un telefon de la poliție în care i s-a spus că au fost prin niște infractori și care, printre multe alte lucruri pe care le-au recunoscut, a fost unul dintre ele, a fost acela că au furat și timbrele de la cutare în urmă cu 5 ani. Și le-a recuperat, i-a adus poliția acasă. Nu știu dacă era tot de Crăciun, dar a fost un dar extraordinar. Probabil că hoții n-au avut cui să le vândă, e greu să vinzi timbre pentru că filateliștii se știu între ei și dacă apare ceva nou, raportează poliției. Dar nu e doar o poveste, adică înțeleg perfect ce spuneți, pentru că mi-am amintesc ce am simțit eu când am văzut venind doi polițiști cu încărcați de clasoare pe care le-au adus înapoi după, ca la doi copii mici, după atâția ani. Deci da, înțeleg perfect ce spuneți. Nu mai avem multe minute
din emisiunea noastră. O să vă rog acum, oarecum pe final, să mai discutăm puțin despre acest an care de-abia a început, 2021, care este un, ar putea să fie un an la fel ca cel trecut, trist, atipic, sau poate sperăm cu toții să fie un an normal pentru niște ființe cum suntem noi, care s-au desocializat ușor și vor să se întoarcă la, așa, la modul de viață anterior. Și vreau să vă rog, pentru că de foarte multe ori auzim recomandări ale poliției în diverse domenii, dar recomandările nu sunt făcute face-to-face. Vine cineva și spune, avem următoarele recomandări, sunt adresate la modul general. Dar eu acum particularizez și vă întreb pe dumneavoastră direct. Pentru 2021, ce recomandări aveți pentru mine, cetățean bucureștean și, prin extrapolare, pentru toți cetățenii acestui oraș, pentru că noi suntem București FM și, bineînțeles, pentru locuitorii României, nu într-un anumit domeniu anume, pur și simplu recomandări din partea poliției pentru un cetățean ca acesta să rămână cinstit în continuare și precaut. N-ar fi un domeniu anume, dar încă suntem în pandemie și sfatul meu, recomandarea mea ar fi ca oamenii să se gândească la cei apropiați lor, la membrii familiei, la cei iubiți, pentru că dacă încercăm să păcălim aceste norme de prevenire a răspândirii virusului, nu facem decât să păcălim sănătatea și viața celor apropiați nouă și celor pe care îi iubim. Adică aș vrea să apelez la latura aceasta mai sentimentală, dacă poate celelalte nu funcționează la fel de mult, în care spunem doar rămâneți în casă, respectați normele legale privind prevenirea răspândirii virusului SARS-CoV-2. Dacă cineva a ascultat discuția noastră de acum câteva minute, cineva tânăr și își dorește la propriu, nu doar așa, un gând oarecare, să devină polițist, încotro se îndrepte? Să intre pe site-ul poliției, cum ar putea să facă? Că de multe ori birocrația este, știți, evident, peste tot, extrem de stufoasă și sunt mulți oameni care pleacă cu mare entuziasm, după care obosesc și unii chiar renunță pentru că se înfundă în diverse site-uri, cotloane, click-uri și așa mai departe. Și vreau, dacă se poate, să eficientizăm puțin. Cel mai ușor, există atât site-ul Poliției Române, cât și site-urile inspectoratelor de poliție județene. Fiecare site are la îndemână. Vorbim de bara de sus a site-ului, unde există secțiunea carieră, iar acolo sunt afișate toate condițiile de înscriere, atât la școlile de poliție sau la concursurile pe care Poliția Română le organizează pentru ocuparea unor funcții din surse externe. De asemenea, există și pagina noastră de Facebook, unde postăm în momentul în care există perioadele de înscriere pentru școli sau pentru astfel de concursuri. Deci nu e stufos și nu e complicat. Da, până acum, nu știu, sau cel puțin când am plecat eu la drum cu gândul să ajung polițist, aș vrea să cred că n-a fost atât de dificil. Și pot pune întrebări atât pe site-ul nostru, cât și la inspectoratele județene, pot vorbi cu persoane specializate în acest domeniu să îndrume exact ce acte au nevoie. De multe ori mi se întâmplă asta ca un ultim lucru pe care îl discutăm în emisiune, mi se întâmplă să am tot felul de discuții, știi cum sunt discuțiile între oameni, să pleci într-o direcție și din vorbă în vorbă ajungi undeva unde nu te-ai fi gândit vreodată la început că vei ajunge acolo cu discuția. Și ții minte, sau toată lumea ține minte, că înainte de 89 foarte mulți oameni aveau o mare problemă în ceea ce privește jobul propriu zis, și anume mutarea de la reședință. Eu am efectuat serviciu militar și era pe atunci o regulă stupidă. Mă rog, era un criteriu totuși în mintea lor. Erai obligat, dacă nu-ți aranjai cumva cum făceau mulți, să faci armata la cel puțin două județe distanță de județul din care făceai parte. Pentru că, iar explicația oficială era, dar seara în anii 80, explicația oficială era că dacă îți vine vreun gând să sari gardul, să nu fii chiar la două străzi de casă, ci să ai totuși, adică să-ți treacă, că ai de mers cu trenul și poate să treci, într-adevăr. Dar asta era, mă rog, era o chestiune, asta era obligatorie. Dar și mulți alți oameni aveau problema aceasta, și medicii care au dus cine știe pe unde, învățători, care poate nu și-ar fi dorit și ajungeau nu știu ce sat, că ajungeau în sat nu era o problemă, problema era că satul era la
400 km de casă. Și la fel și cu polițiștii. Și vreau să mă întreb acum, de exemplu, dacă, nu știu, e un bucureștean, un tânăr bucureștean vrea să se facă polițist. Există acest risc să se trezească că ajunge polițist, dar este trimis la satul mare pentru început? E un lucru de amă, nu poate părea amuzant, dar cred că pentru unii oameni e important de știut. Pentru mine e amuzant pentru că sunt cel mai bun exemplu. Din București am prins repartiție la o secție de poliție rurală de lângă Piatra Neamț. Repartiție, deci, la... așa, asta era cuvântul. Aoleu, deci mai mult de două județe. Da, iar în acel moment, vă dați seama, mi-a căzut cerul, dar aș vrea să cred că după 2 ani petrecuți acolo a fost cel mai bun lucru care mi s-a putut întâmpla mie, atât ca om, cât și ca polițist. Pentru că ești nevoit să te adaptezi unui nou mediu, să-ți găsești colegi cu care să te înțelegi, care să te ajute în munca de poliție, să te ajute și în viața personală, să cunoști oameni noi, să vezi că primești ajutor de la oameni pe care, eu știu, i-ai impresionat până la urmă sau se gândesc să-ți ofere ajutor în orice situație și asta doar pe ce oameni ai reușit tu să cunoști, nu pe oameni, nu beneficiind de, eu știu, de ajutorul sau de prietenia unor oameni pe care îi cunoșteai deja. Adevărul că orașul în sine e o frumusețe, eu am fost acolo, adică din toate locurile din România, Piatra Neamță chiar că e unul dintre cele superbe, absolut superbe acolo. Deci, din punctul ăsta de vedere, ați fost norocos. Am fost norocos, dar aș vrea să cred că și alți colegi au fost în aceeași situație și nu a fost o tragedie că s-a întâmplat asta pentru ei, v-am spus. Te ajută foarte mult să te găsești așa pe tine ca polițist și ca om, să-ți dai seama cine ești într-un mediu total necunoscut. Frumos spus și cred că și corect. Final de emisiune, domnule Bogdan Ghebaur, mii de mulțumiri și ca de fiecare dată, dacă îmi permiteți, las o invitație deschisă sau hârtie albă semnată de mine, de tip invitație, ca și în viitor, în acest an, să mai intrați în legătură cu noi, cu București FM, nu pentru noi, București FM în mod special, ci pentru ascultătorii noștri, în funcție de situații noi apărute, de noi recomandări. Se vor întâmpla, cu siguranță mereu se întâmplă lucruri și cel mai bine este să ajungă rapid la urechile oamenilor la toate aceste informații. Așa că dacă doriți și pe viitor, vă mai așteptăm cu drag în emisiunea noastră. Cu mare drag. Mulțumesc pentru invitație și sper că au fost utile sfaturile. Și eu la fel, sper că și întrebările mele au fost de un nivel măcar peste mediu. Răspunsurile au fost într-adevăr extrem de utile pentru voi, dragi prieteni. Vă mulțumim amândoi, Răzvan de aici din studio, Răzvan Ursuleanu și domnul Bogdan Ghebaur, purtătorul de cuvânt de la Direcția Generală de Poliție, pentru faptul că ați fost alături de noi pe parcursul emisiunii în comunitate la București FM pe 98,3. O zi minunată, la revedere!